Să fii medic este o onoare. Să fii medic de familie este un privilegiu. Să fii medic de familie în România este o aventură. Și această aventură a fost cu atât mai surprinzătoare în acest ultim an pandemic. Pandemia a venit cu multe necunoscute, cu suferința celor din jur și chiar și personală. Îngrijorare. O provocare nemai întâlnită. Au fost foarte multe provocări, indiferent dacă vorbim de provocări în plan profesional, legislativ, administrativ și nu în ultimul rând emoțional. Provocare și o perioadă cu multe satisfacții profesionale. A însemnat mai multă responsabilitate, mai multă muncă, schimbarea paradigmei în care funcționam. A însemnat într-adevăr o provocare, dar a adus și multe, multe dezamăgiri. Întrucât activitatea a fost plină, de dimineață până seara. Responsabilitate. A însemnat o responsabilitate rezultată dintr-o confruntare cu ceva necunoscut, cu ceva care ne-a amenințat surprinzător de mult viețile de zi cu zi. Am avut grija noastră, a pacienților noștri, a celor cu care lucrăm în cabinete și, desigur, a familiilor noastre. Am avut nevoie de o readaptare a activității noastre. Cea mai mare provocare, în special în privința comunicării cu pacienții. Pacientul, în această perioadă, a avut multe nemulțumiri. A devenit mult mai anxios și mult mai pretențios. Pandemia a adus foarte multă îngrijorare și foarte multă suferință, indiferent dacă vorbim de pacienți care au crezut sau nu în virusul SARS-CoV-2. Perioada în care nivelul de anxietate a crescut foarte mult, în care au avut acces foarte greu la spitale și o perioadă care a consolidat relația pacienților cu medicina de familie. A însemnat schimbarea de cutume, a însemnat frică, a însemnat panică. Scădere a accesului la servicii medicale, cumva pacienții au fost descumpăniți și nu au știut ce au de făcut. Teamă. Temeri, frustrări, întrebări, schimbarea stilului de viață. Spaimă, revoltă, nepăsare, deces. I-a adus mai aproape de medicul lor de familie, în care au avut din ce în ce mai multă încredere. Pacienții au înțeles că le suntem alături, că suntem acel stâlp pe care se pot sprijini, pe care se pot baza atunci când au nevoie, la bine și la greu. Cred că este singura soluție să terminăm această pandemie și să revenim la viețile noastre. După opinia mea, înseamnă soluția, înseamnă rezolvarea, înseamnă limitarea acesteia. Pentru toți și pentru rezolvarea acestei situații, vaccinul este singura soluție. Vaccinul a însemnat cea mai mare speranță și, în același timp, prilej pentru noi teorii conspiraționiste. Soluția revenirii la normal. Ce soluție reprezintă vaccinul? Probabil că singura. Singura soluție? Vaccinarea. Vaccinul este speranța de revenire la normal, de recucerire a vieții noastre anterioare pandemiei. Categoric, vaccinarea pentru pandemie este soluția salvatoare. La mulți ani de ziua medicului de familie, să avem parte de multe zile ale medicului de familie, să fim sănătoși și să ne bucurăm de fiecare tot mai mult.